Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea bonus pentru luna iulie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în săgetător. Începem primele 3 mesaje pentru voi, să vedem care sunt mesajele extra. Ok, ne oprim. Primul mesaj, fericire, wow, bravo, mă bucur. Toleranță, ok, și repetiție. La capătul cărților echilibru, dragi săgetători. Aici e ca și cum îmi vine o frază interesantă în cap, care nu știu dacă o să fiți de acord cu ea sau nu. E ca și cum ți se spune, pentru a fi fericit trebuie să înveți să tolerezi anumite lucruri. Anumite lucruri care parcă se tot repetă în viața ta și tu nu înțelegi ce rol au. Au rolul de a învăța nu să le tolerezi pentru a te resemna. Da? Toleranță, să nu confundăm cu resemnare. Toleranță prin acceptarea acelor lucruri. E ca și cum, doamne, dacă un eveniment se tot repetă în viața ta, nu e neapărat, aici nu vorbim despre acel context în care vorbim despre ceva se repetă în viața ta, trebuie să ieși din roată, cum zic câteodată, nu. Când ceva se repetă în viața ta de atât de multe ori și avem mesajul toleranță și avem mesajul fericire, aici ca și cum, dacă tu vrei să fii fericit, trebuie să înveți să accepti că ceva ce se repetă trebuie integrat în viața ta. Hai să dăm un exemplu. Hai să dăm un exemplu din relații, pentru că e foarte simplu de înțeles. Tu vrei să fii fericit alături de partenerul de viață. Partenerul de viață tot ca o moară stricată îți repetă ceva. Nu știu, sau se repetă un comportament al acestui partener de viață care vrea să-ți arate ceva la tine, la relația voastră, da? Și tu nu accepti sub nicio formă ceea ce tot repetă ca o moară stricată partenerul tău. Ei bine, despre asta e vorba, da? Dacă partenerul zice, nu știu, uite, habar n-am, ce pot să zic așa? Nu mai cheltui bani, uite că e cel mai simplu, nu mai cheltui banii pe prostii, că săgetătorii oricum, ca orice zodie de foc, săgetătorului îi place să, mai ales săgetătorul e pe excese într-un fel sau altul, că excese de cheltuit, că excese de mâncare, că excese de somn, că excese de nu contează. Excesul este cuvântul similar săgetătorului. Asta e, dragii mei, îmi pare rău pentru voi. Poate partenerul, ca o moară stricată, așa zice, nu mai mânca prostii sau nu mai cheltui banii pe prostii și tu nu accepti ideea. Da? Și aici e vorba despre integrează ceea ce îți repetă partenerul de viață, acceptă că îți convine, nu-ți convine, poate are dreptate. Dacă tu vrei să fii fericit și să ai o relație sau o viață echilibrată, da? Tu trebuie să integrezi, să accepti ceea ce ți se tot repetă și ți se tot arată. Da? Am dat acest exemplu din iubire ca să se înțeleagă ce vrea să spună aceste cărți. Așadar, orice lucru care tu vezi că se repetă sau o persoană care îți repetă de ceva vreme ceva și tu nu accepti pentru că ți se pare absurd ceea ce îți spune la infinit acea persoană, acel eveniment, să știi că nu te ajută să fii fericit. Dacă vrei să fii fericit, trebuie să observi, mai bine vine să spun. Și atunci vei ajunge să te echilibrezi, când vei accepta ceea ce vezi că se repetă în viața ta. Interesant. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Regina de bâte, înlocuiește-ți dubiile cu încrederea de sine. Îmi place la nebunie.
imaginea asta. Ce dubii ai tu în legătură cu tine? Ce dubii ai tu în legătură cu viața? Ce dubii ai tu în legătură cu, nu știu, ce dubii ai tu? De ce nu ai încredere în tine? Care e motivul pentru care nu ai încredere în tine? Aici avem o persoană grăsuță care se uită în oglindă, se machează, aici se pudrează, da, își dă cu pudră pe față. Este în această poziție care pare că dansează un vals, pare foarte relaxată, fericită, știe câte kilograme are, știe cine este, știe ce merită și așa mai departe, da, regina de bâte e cea mai tare din parcare. De ce? Unde e? Care sunt dubiile tale? Ai câteva kilograme în plus? Ok, asta se poate rezolva, niciun fel de problemă, da? Știm cum se poate rezolva. Nu ai fizicul sau fața perfectă cum ți-ar fi plăcut ție, nu știu, am nasul prea lung, am urechile așa, habar n-am, toate prostile care, dragii mei, fiecare dintre noi suntem frumoși în felul nostru. Nu trebuie să ne... Standardele de frumusețe, mare atenție, fac foarte mult rău și nu doar în rândul femeilor, ci și în rândul bărbaților, mare atenție. Ne face să aceste standarde de rahat, pentru că nu le pot numi altfel, nu fac decât să ne ducă la fund pe fiecare dintre noi. Ce-ar fi să, ok, mi-accept șunculița pentru că și eu am șuncă, ce problemă e? Unde sunt problemele la tine? Care sunt lucrurile care te fac să te pierzi pe tine? Ce lucruri ți se spun și tu nu accepti pentru că din nou aici același? De ce ai dubii? Ai dubii în ceea ce ți se spune? Că, vezi, Doamne, nu este... ca și cum lasă-mă cu prostile că nu asta mă face pe mine să fiu mai fericit. Da? De exemplu, cineva te tot toacă la cap și îți tot spune, sau viața îți tot arată. Băi, dacă vrei să fii fericit, trebuie să accepti asta. Și ți se repetă asta și azi și mâine și anul trecut și acum și peste un an ți se va repeta, da? Și tu nu, tu tot cu dubii ești, tu ca și cum, du-te mă de aici, viață, că n-am eu... Las că știu eu ce înseamnă. Nu mă faci pe mine asta, care se tot repetă în viața mea, să fiu mai fericită. Da. Tu știi. Na. 5 de bâte. O bună comuniune permite fiecărei persoane să aibă un cuvânt de spus. Ca tu să poți să trăiești fericit. Insist din nou, comuniune ce înseamnă? O comuniune, adică un grup. Uite, aici avem 5 de bâte, știm foarte bine în tarotul tradițional, înseamnă contraziceri, de-astea certuri tâmpite, le zic eu, diferențe dintre noi, vorbim aceeași limbă, dar pare că vorbim limbi diferite. Deci e o carte de tensiune, 5 de bâte. Însă aici ne vorbește despre o comuniune sau comunitate. Dacă tu vrei să trăiești fericit într-un grup, aici insist, poate vorbim despre relația ta. Dacă tu vrei să trăiești fericit lângă persoana lângă care ești, tu trebuie să accepti că nu se mai poate, cum spun, trebuie să accepti că ceea ce ți s-a tot repetat, trebuie să accepti odată ideea. Da, domne, ok, integrez ce mi-ai tot spus de nu știu cât timp, da? Și încep, poate, de ce nu, încet să-mi recuperez încrederea în mine, pentru că aici ai dubii în ceea ce te privește pe tine. Da? 5 de bâte. Dacă tu vrei să trăiești într-o atmosferă bună, într-o comuniune frumoasă și bună, dă-i voie și celuilalt să aibă un cuvânt de spus. Celălalt trebuie să-ți dea voie și ție să îți spui părerea ta, pentru că de-aia spunem că e cartea contradicțiilor. Eu spun ce am de spus, tu îmi permiți să spun ce am de spus, eu îți permit să spui ce ai de spus. Da? Ca să trăim în armonie, echilibru avem aici. Da? Foarte tare. Mai departe, soarele, na. Dă-ți voie să experimentezi bucuria. Centrează-te doar pe a fi
pozitiv. Ce înseamnă soarele în tarotul tradițional? Fericire. Fericire, iubire, deschidere, iertare, eliberare. Ce mai înseamnă soarele? Nu știu ce să zic acum în contextul ăsta, da? Bine, nu mai zic abundență, căldură, seninătate, da? Deci toate aceste adjective. Însă soarele pe negativ, ce înseamnă ego? Ce facem când nu ne putem bucura? De ce nu ne putem bucura? Are legătură ego-ul aici? De ce nu acceptăm ce ni se tot spune? Are legătură ego-ul? Bineînțeles că are legătură ego-ul. Îi dai voie celuilalt să-și spună argumentele sau tu argumentezi cu adevărat? Sau aici e doar așa o chestie de lupte tâmpite, certuri tâmpite, cum zic, cu cinci o să aibă bâte și unul zice și celălalt adică vă atacați între voi într-un fel sau altul sau nu știu. Pur și simplu. Voi știți. Îmi vine să spun și la voi și nu mai știu dacă nu la Gemeni sau la Rac am văzut am simțit să transmit același mesaj. Nu știu dacă aveți legătură cu sau voi aveți pe harta voastră natală Gemeni sau Rac accentuat, însă putem să spunem mesajul care vine în minte și pentru voi și mi-a venit și la cealaltă zodie este: vrei să fii fericit sau vrei să ai dreptate? 5 de bâte, soțipa ta. Nu știu ce să zic mai mult de atât. La capătul cărților avem diavolul. Uite imaginea acelui ego, dacă vorbim aici despre unii dintre voi care într-adevăr ceea ce nu acceptați, ceea ce vi s-a tot repetat și nu acceptați, poate fi din cauza ego-ului rănit. Poate fi, nu zic că nu. Acum, pune mâna aici și recuperează autostima. Eu ce vrei să zic? Muncește cu tine, fă ceva să te pui pe picioare. Ai nevoie să-ți înlocuiești dubiile, fricile cu încrederea în sine. Asta este o muncă personală pe care tu trebuie să o faci. Eu nu pot să te ajut cu nimic. Da. Mai departe, diavolul în acest card, da, vine cu următorul mesaj. Fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Tu crezi că ești înconjurată de persoane care mai mult te consumă decât să te alimenteze? Întreabă-te. Pentru că aici, în această imagine, avem două persoane, sunt 3 persoane, însă una dintre ele are paharul gol în mână, celelalte 2 au paharele de vin pline, se vede, da? Celelalte 2 stau de vorbă între ele și e ca și cum pe asta o ignoră. Tu te simți așa în viața ta, în legătură cu celelalte persoane din jurul tău? Simți că celelalte persoane nu te mai bagă în seamă, că nu te ignoră sau că nu știu, habar n-am, mai mult iau decât dau? Tu știi. Dacă este cazul ăsta, aici se spune: fii precaut cu aceste persoane. Sau mai bine zis, ieși din această comuniune. Nu aici cauți lângă persoane care te ignoră sau te fac să te simți ca și cum ai fi al nimănui. Dacă nu e contextul vieții tale și aici ți se tot spune taca, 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 ți se spune un lucru care ți se repetă de foarte mult timp, cum am zis, cum am dat exemplu mai devreme, de la partenerul de viață, și tu nu, că nu e adevărat, că nu accepti ideea asta de ceea ce îți spune acest partener, ai o problemă de ego sau ai o problemă de obsesii? Ai o problemă de control? Ai o problemă pentru că diavolul înseamnă toate aceste lucruri. Tu, în loc să te centrezi pe bucurie, pe a fi fericit, pe a fi, nu știu, pe a
te descătușa, că diavolul vine cu cătușe, da? În tarotul tradițional, în loc să te descătușezi de obsesii și de alte, nu știu, gelozie, posesivitate, poate fi orice diavolul, toxic, orice e toxic, da? Poți să o faci dacă te centrezi, bineînțeles, pe a te bucura de viața asta. Nu asta în energii din astea de tensiune, pentru că aici 5 de bâte, tensiune, nu pot să zic altceva, îmi pare rău. Mai departe, îngerii iubirii, să vedem ce mesaj au pentru voi. Foarte interesantă povestioara. Am început să chiorăsc, trebuie să-mi pun ochelarii, dar nu vreau cu ochelari. Conversație cu inima deschisă. Dragii mei, ce să zic? Foarte la subiect acest mesaj. Eliberează-te din țarc și iartă și învață. Wow, wow, wow. Codependență, da. Deci aici putem să vorbim despre faptul că poate exista, pentru cei care aveți o relație, vorbim despre codependență, adică dependență emoțională, vorbim despre, de ce nu, toxicitatea cu diavolul, obsesie, posesivitate, control, ego și așa mai departe. Mă axez cel mai mult pe acest mesaj. Iartă și învață. Iartă și învață poate suna foarte urât sau de neacceptat pentru unele persoane. De ce? Pentru că cuvântul iertare, când avem contextul ego-ului și așa mai departe, ego-ul nostru nu are cum să ierte nimic. N-are cum. Du-te la terapie, vorbești cu terapeutul, vezi ce-ți spune terapeutul. Din ego nu suntem în stare și nu vom fi niciodată în stare să iertăm un lucru. Indiferent ce s-a întâmplat. Nu știu. Că partenerul e posesiv sau că ai avut parte de, nu știu, te-a înșelat sau te-a trădat într-un fel sau altul, habar n-am, nu contează. Sau poate tu ai făcut-o. Când vorbim despre iubire, poate fi și viceversa. Însă, din ego nu se poate face nimic. Tu trebuie să cobori la nivelul încrederii de sine și a iubirii de sine, într-atât încât ego-ul tău să fie, hai să zicem, într-un fel sau altul, să îi pui un plasture la gură ego-ului, ca să nu-ți mai răsune în cap, nu știu, acel eveniment pe care tu nu-l poți ierta. Da? Iertarea înseamnă eliberare pentru tine, nu pentru persoana pe care trebuie să o ierți. Da? E ca și cum aici fă-ți ego-ul să tacă ca să poți să te eliberezi tu. Și în momentul în care te eliberezi, intervine învățarea. Înveți ceva din povestea aia, că a fost o trădare, că a fost, nu contează, da? Ce nu poți tu să ierți, tu știi. Mesajul spune așa: eliberându-te de trecut, vei trăi mult mai multă iubire în momentul prezent. Are legătură trecutul? Voi știți ce evenimente din trecut nu puteți ierta în contextul relației voastre, mă refer, sau în legătură cu partenerul vostru de viață. Eliberare din nou, aici avem un țarc în care tu te tot învârți, uite așa, de ceva vreme, tu știi de câtă vreme te învârți, nu știu. Acest unicorn, pentru că e un unicorn, acest unicorn are, bineînțeles, posibilitatea să sară acest țarc, pentru că nu este foarte înalt. Însă, de ce nu o face sau de ce nu poate să o facă în acest context? Pentru că țarcul este foarte strâns. Ca și cum ți-ai restrâns spațiul personal și ca și cum
Aici simt pentru unii dintre voi faptul că nu mai puteți să respirați, ca și cum aveți o problemă de respirație. Atenție! Când vorbim despre restrângere sau un spațiu restrâns, trebuie să ne imaginăm că nu mi este în românește, vine doar în spaniolă în cap, carcasa toracică, că nu știu să-i spun altfel, acum, științific, unde se află plămânii noștri, în care nu au loc să se expandă când respirăm, da? Și de-aia simt aici pentru unii dintre voi, în contextul iubirii, în contextul relației voastre. Sunt lucruri pe care nu le-ai putut exprima. Pentru că aici primul mesaj e conversație cu inima deschisă. Îmi vine să zic, trage aer în piept, încearcă să te... Nu știu dacă e vorba de calmat, cât de făcut acel ego să tacă, îmi vine să zic, da? Respiră profund și vorbește cu sinceritate de ceea ce simți cu partenerul de viață. Ceea ce simți despre acel trecut, acel eveniment din trecut pe care tu nu le poți ierta. Ca să se producă eliberarea, ca și cum țarcul ăsta să se facă mai spațios ca să poți să ieși de acolo. Asta simt să transmit. Dragii mei, eu nu știu de ce îmi vin mesajele așa. Poate nu are niciun sens pentru unii dintre voi, însă aici vorbim despre asta. Tu în această poveste de dragoste, în această relație, ca să nu-i zicem poveste de dragoste neapărat, că poate pentru unii dintre voi nu mai este o poveste de dragoste, s-a transformat în altceva, s-a transformat în... Poate că dacă tu nu ai ieșit încă din relația asta, poate fi vorba doar de faptul că ați devenit dependenți emoțional unul de celălalt, că avem aici mesajul codependență. Însă, dacă noi ne creăm acest spațiu în care vorbeam de comuniune, da? În care să ne dăm voie să conversăm, să ne dăm voie să comunicăm tot ceea ce taca se tot repetă între noi, cum am zis, și care probabil eu nu pot să accept, da? Mă rog, tu nu poți să accepti. Dar dacă ne creăm acest spațiu, relația voastră are toate șansele să se pună pe picioare. Relația voastră are toate șansele să devină din nou relația care a fost cândva. Ține doar de voi. Îmi vine să spun să-i puneți acelui ego plasture la gură. Nu pot să zic altceva, dragii mei. Și să acceptați odată pentru totdeauna, să integrați în voi ce vi se tot spune de nu știu cât timp. Pentru cei singuri, și voi sunteți în același țară de a nu ierta sau de a nu putea ierta. Încă te simți legat de o persoană, poate din punct de vedere sufletește, ai făcut o dependență sau s-a format o dependență, dar nu știu dacă e dependență emoțională. Hai să spunem așa, ai avut o persoană cu care ai avut o relație, nu știu, ai avut o relație de iubire, s-a terminat relația, tu ai rămas aici într-o mare luptă interioară în care nu mai ai încredere în tine, nu mai ai încredere în viață, nu mai ai încredere în fericire, în iubire. Poate ai mai încercat să ai relații, însă relațiile s-au bazat pe nu știu, poate pe toleranță. Nu vine să zic ca și cum ai acceptat anumite persoane, chiar dacă nu ți-au plăcut persoanele respective să ai o relație cu ele, le-ai acceptat doar așa ca să, nu știu, să ai pe cineva în viața ta. Și aici e ca și cum acest lucru sau această acțiune a ta în a intra în relații cu persoane după, atenție, ca să mă înțelegeți, da?
După ce ai avut acea relație de iubire, a existat o persoană în viața ta pe care tu ai iubit-o foarte tare. S-a terminat de mult, probabil, relația respectivă. De când ai terminat relația cu această persoană pe care ai iubit-o, au tot apărut anumite persoane în viața ta pe care tu doar le-ai tolerat să fie în prezența ta. Această tolerare, da, te-a făcut să devii o persoană care, de fapt, nu mai crede în iubire. Ca și cum toți cei care au apărut în viața mea sau toate acele persoane care au apărut în viața mea nu mi-au demonstrat, da, că pot exista șanse să mai găsesc pe cineva cu care să fiu fericit, așa cum am fost cumva. Și aici ți-au intrat dubiile, ți-a intrat neîncrederea în viață, în tine și așa mai departe. Și ești într-un fel de cerc vicios al contradicțiilor, da, în care nici măcar nu te mai bucuri de viață. Trăiești în inerție, vine să zic, sau din inerție, mai corect spus. Conversație cu inima deschisă în ceea ce te privește este vorba despre tine. Ce-ar fi să te iei tu așa? Uite, această persoană are propria inimă în brațe. Ce-ar fi să te iei pe tine tu și să stai de vorbă frumos cu tine? Ia-ți o oglindă ca și această regină de bâte, uite-te în oglindă și vorbește cu persoana pe care o vezi. Da, vorbește cu sinceritate, pentru că aici mesajul zice așa: vorbește cu sinceritate de sentimentele tale sau despre ceea ce simți. Ce simți în legătură cu un posibil partener, cu habar n-am, tu știi, pentru că aici vorbim despre cei singuri. Vorbește cu sinceritate de ce lucruri ar trebui tu să te... la ce lucruri ar trebui tu să renunți, pentru că aici aveam eliberare, trebuie să te eliberezi de undeva, de ceva. Este momentul să preiei controlul asupra vieții tale, ți se spune aici, asta pune aici, da? Stai de vorbă cu tine și vezi la ce lucruri trebuie să renunți, sau la ce gânduri, la ce idei, la ce, nu știu, habar n-am, care te menține în acest țarc despre care vorbeam, te menține în acest cerc vicios de gânduri contradictorii, îmi vine să spun. Conversația pe care trebuie să o ai cu tine are de văzut cu a recupera controlul asupra vieții tale, asupra gândurilor tale și așa mai departe. Și voi sunteți implicați aici poate cu ego, de ce nu? Sau cu de ce să stai în prezența unei persoane sau să intri într-o relație cu o persoană care practic te ignoră. Nu are logică, da? Pe care o tolerezi. Ce cauți lângă persoane? De ce accepti? De ce tolerezi acest gen de persoane? Și probabil nu e prima oară când o faci. Repetiție, da? Dacă viața îți tot repetă scenariul ăsta și îți zice cât mai tolerezi tu în numele fericirii, chipurile cauți fericirea, însă o cauți într-un mod greșit, da? Cât mai tolerezi relații de-astea care de fapt te fac să-ți pierzi încrederea în tine, nu îți aduc nicio bucurie, nicio fericire și așa mai departe. Iartă și învață, mie îmi vine să spun pe tine însuți. Iartă-te și învață din toate experiențele pe care le-ai avut, asta e, ai tot repetat la infinit o buclă, dar dacă tu reușești să înțelegi și să accepti că trebuie să faci această schimbare în tine, că trebuie să te eliberezi de acel mod de a te relaționa cu persoane, de a tace și a înghite, poate, nu știu, unii dintre voi ați tăcut, ați înghițit o grămadă de rahaturi de la persoanele respective din viața voastră și aici e vorba despre dacă tu reușești să te eliberezi
vei vedea cum te vei apropia din ce în ce mai mult către fericire. Însă, în primul și în primul rând, fericire prin iubire de sine. Fericirea sau iubirea nu apare în viața noastră cu adevărat până când noi nu ne iubim pe noi. Până când noi nu ne recuperăm, nu ne punem pe picioare, nu avem respect de sine și așa mai departe. Da. Da. Lecții peste lecții, dragii mei, viața este plină de lecții pe care trebuie să le învățăm. Viața este plină de evenimente care nu vin către noi de pomană, vin ca să învățăm. Da. Pentru voi mesajul ăsta cu diavolul de la diavol este: fii precaut cu cei care iau mai mult decât dau. Dacă tu în viața ta intră persoane, da? Tu cel singur, cea singură, intră persoane care de fapt mai mult ca vampiri emoțional, da? Te lasă gol așa și nu dau nimic în schimb. Fugi de acolo, domne. Eliberează-te, ieși de acolo. E ca și cum despre tine când? Despre propria ta fericire când? Când o să te centrezi să intri într-o relație ca tu să fii fericit, nu ca celălalt să te sugă de toată acea energie, să te lase gol de fapt. Da, voi știți, da, ce să zic, mesajele sunt care sunt. Avem gândacul, nutriție sau aliment și transformare. E momentul să începi să te alimentezi cu altceva care să te ajute să te transformi, să se transforme viața ta, să se schimbe ceva în viața ta. Dacă e vorba despre câteva kilograme în plus, știi, ai nevoie să faci o dietă sau ai nevoie să începi să te alimentezi într-un mod sănătos, nu într-un mod, nu știu, abuziv. Aici cu diavolul poate fi, mănânci în exces, ce-o fi, cum am zis la început, săgetătorul egal exces este și trebuie controlat, da. Preia controlul asupra vieții tale. Așadar, mai departe, luna, cicluri și schimbări. Deci aici avem de 2 ori deja, unul lângă altul, transformare, schimbare, un nou ciclu și e vorba de a începe să te alimentezi cu lucruri care să schimbe, să te transforme, să-ți transforme viața și să îți schimbe într-un fel sau altul, să ieși, nu știu, să începi un nou ciclu, da? Începe un nou ciclu. Și avem coroana, succes, însă avem al doilea cuvânt, orgoliu. Aici are legătură orgoliul tău, are legătură ego-ul tău, tu știi, dragii mei, ce să zic, mândria, ești mândru de tine, ești mândru de, sau poate că ar trebui să, aici e vorba despre, nu ar trebui, ci aici, în momentul în care începem să ne alimentăm cu lucruri care să ne ajute să ne transformăm noi, să se transforme, să se schimbe viața noastră, aici ajungem să ne punem coroana pe cap și să zicem, wow, sunt foarte mândru de mine pentru că eu singură am făcut acest lucru. Sau poate m-am lăsat ajutat, pentru că am văzut semnale, am văzut ce se repetă, am văzut ce accept, ce nu accept, am văzut ce trebuie să iert, da? Am văzut cum să ies din cerc, din buclă și așa mai departe. Aici e vorba despre faptul că vei reuși să-ți transformi viața dacă începi să te alimentezi cu ceea ce te ajută să te transformi. Da? La capătul cărților avem romantism și dulceață, avem trandafiri aici, florile. Acum, romantism și dulceață, poate că ar trebui să începi să fii mai dulce, poate ar trebui să începi să fii mai romantic sau nu neapărat romantic tipul Don Juan, vin cu flori, cu serenade și cu alte prostii, nu. Să fiu deschis din punct de vedere romantic, să învăț să fiu, nu știu, că nu o să stau să vă dau lecții acum de cum trebuie să fie genul ăsta, în genul ăsta de energie. Romantism și dulceață, fiecare
știe ce înseamnă. Poate unii dintre voi sunteți prea, aici cu diavolul poate fi, unii dintre voi sunteți, nu știu, prea tari în gură, hai să zicem așa, da? Că avem și cinciul de bâte și sunt certuri tâmpite. Ne certăm pe degeaba, da? Ca și cum în tine tot timpul există o tensiune. Ca să-ți te eliberezi de acea tensiune din tine sau să nu mai fii așa tare în gură, învață, Doamne, să fii un pic mai dulce. Vorba dulce mult aduce, știm, da? Învață să fii mai, nu știu, mai cald, mai habar n-am. Pune puțină miere în vorbele tale, că poate ești prea acru, zic, da? Voi știți. Și dacă nu ești acru, adică aici, atenție, pentru că sunt multe persoane care ascultă talările mele și stau așa și iau cuvintele mot-a-mo. Dar eu nu mă refer că ești acru, eu dau exemple, da? Că de-aia vorbim aici de dulceață. Pentru că dacă tu aici ai avut relații, ca să o luăm de la capăt, ca să ne înțelegem, dacă tu ai avut relații pe care ai tăcut, ai înghițit, ai tolerat persoane care te-au consumat de energie, ți-au luat tot și nu ți-au dat nimic în schimb, nu e neapărat, atenție că nu e vorba că poate tu ai fost foarte dulce sau romantic și aici ai tu o problemă. Dacă tu ai dat, fără să-ți dai seama că, băi, stai puțin că nu există un echilibru, nu primezi nimic în schimb, nu e o problemă de romantism sau de dulceață, e o problemă de altceva. Ești du-te la terapie, da? Da? Aici nu că ești nebun sau că ai probleme cu capul, ai probleme de codependență, ai probleme de atașament, ai probleme emoționale, du-te și fă-te bine. Pentru că a fi romantic și dulce, tolerând persoane care poate cu diavolul, poate violente, poate mincinoase, poate trădătoare, poate controlatoare, psihopați, ce știu eu, e o problemă emoțională de care tu trebuie să te eliberezi. O problemă din trecut. Așadar, se înțelegem, da? Pentru că persoanele care iau cuvintele mot-a-mo, așa cum le spun eu, și nu citesc printre rânduri, spun, nu, păi eu am fost o persoană nu știu cum, că săgetătorul nu e așa, că, băi, lăsați-vă de astea. Eu vorbesc în exemple, în metafore câteodată, ca să înțelegeți esența, nu să luați mot-a-mo, ce se spune, că nu e despre XY, să zic, numele unei persoane, da? Nici o etalare, nici la săgetător, nici la alte zodii. Hai să vedem ultimele mesaje și vă las ca să nu vă mai cert. Fii propria prioritate. Dar tu trebuie să fii pe primul loc, de-aia spun, despre tine când o să fie? Când o să fie despre tine, despre fericirea ta? Atenție la acel ego despre care vorbeam, da? Când vrei să te îndrepți către tine, către a fi fericit, către a te bucura de această viață. Poți să-ți manifesti toate dorințele. Poți. Tu, eu, Ion, Vasile, Maria, Elena, toată lumea poate să-și manifeste dorințele. Care sunt dorințele tale? Știi ce-ți dorești? Pentru că putem să manifestăm atât bun cât și mai puțin bun în viața noastră. Tu știi. Prima carte e fericirea. Dacă tu vrei să manifesti fericirea, primii pași pe care trebuie să-i faci sunt ce am zis la începutul talării, nu mă mai repet. Da? Tratează-ți corpul ca și cum ar fi un palat. Adică ai grijă de tine, de sănătatea ta, de autostima ta, de corpul tău, de alimentație, de ore de somn sau de ore în care să te odihnești, nu neapărat doar somn, da?
Unii dintre voi poate aveți o problemă pe partea asta. Nu vă îngrijiți. Nu că nu vă îngrijiți estetic vorbind. Nu mai aveți grijă de voi sau nu mai dați cumva atenție sănătății fizice. Poate deja aveți probleme de sănătate în corp. Tratează-ți corpul și corpul nu putem să-l tratăm bine dacă mintea noastră dacă suntem într-un fel sau altul captivi în ceea ce ne spune ego-ul nostru. Nu știu ce să zic, dragii mei, îmi vine să spun foarte particulară această etalare. Nu știu a cui este, nu cred că e pentru multă lume, e foarte, foarte, pentru un grup foarte, foarte restrâns. Fii sincer cu tine însuți. În timpul etalării ți-am spus, conversație cu inima deschisă tu cu tine, despre tine. Cu ce te păcălești? Diavolul poate fi minciună. Cu ce te păcălești tu? În ce ceață te bagi singur? Sunt anumite detalii în această etalare care pe mine mă fac să înțeleg că tu ești cel care participă la acest dezechilibru emoțional. Tu ești cel care participi la acest cerc în care te învârți. Sunt foarte multe indicii aici. Aici aș trage concluzia că trebuie să începi pur și simplu să te alimentezi doar cu ceea ce te poate ajuta să faci schimbări profunde în tine. Și bineînțeles, nu uita că nu e vorba de a te resemna și a accepta ceea ce ți se tot repetă, de a tolera, ci de a accepta că dacă se repetă, trebuie integrat sau renunțat. Nu poți să zic altceva. Pentru că am zis, pentru cei singuri, unii dintre voi, repetați relații cu persoane care nu au ce să caute în viața voastră. Pentru că mai mult vă golesc decât să vă umple. Și voi trebuie să renunțați la persoanele astea, să vă centrați pe voi, iar cei care aveți o relație, să învățați într-un fel sau altul, să iertați ce s-a întâmplat în trecut, să învățați acea lecție, să vă deschideți către partener și să acceptați ce vă tot repetă. Poate, nu știu, hai să zicem, a avut loc o trădare sau o minciună sau ce zici, nu știu, fiecare cu ce a trăit. Și aici, de ceva vreme încoace, partenerul îți tot spune: iartă-mă, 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 habar n-am, nu știu, la infinit, sau nu știu ce îți repetă el în continuare și tu nu-mi trebuie, eu nu pot să te iert, nu fac, nu vreau să te văd, nu știu, da? Voi știți, de-aia zic, foarte, foarte interesantă etalarea voastră, poate fi vorba despre o etalare foarte, foarte privată, aș spune, însă, fii sincer cu tine, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare.